Bună, dragii mei prieteni, vă salut cu mult, mult drag, sunt Zidana. Salut, salut! Hai să ne mai grămădim puțin și trecem la treabă. Vă salut! Așa, Ana este foarte cald, foarte cald. Nu că cald, dar foarte cald. Așa, vă salut, vă salut, vă salut, dragii mei prieteni. Bună! Vă salut cu mult drag. Așa. Așa, salut. Deja suntem, hai să vedem numai dacă ne auzim bine și trecem cu live-ul mai departe. Bună, dragii mei prieteni. Bună, bună. Astăzi este ziua de live. Sunt Zidana Ozac. Bună, eu aici vin cu foarte multe răspunsuri. Întrebările voastre, deja voi mă cunoaște cine sunt, mai ales dacă sunt pe pagina mea în bucătărie la Zidana Ozacuna și dacă sunteți pe canalul meu de YouTube în bucătărie la Zidana Ozacuna, superb, din Roma, așa, Valentina Sârbu, te salut, mă salut din Roma, superb, hai mai întâi să vedem din ce țară suntem, din ce oraș ne scriem, astăzi este ziua de live. Suntem aproape 200 în câteva secunde. Hai, Italia, vă salut, Italia. Nina, te salut. Așa, Maria, România, te salut, te iubesc, te urmăresc din Olanda. Ileana Puiu, hai și eu, Ileana, te iubesc. Cu mare drag din Spania, Roma. Așa, Cluj, salut, dragii mei prieteni. Astăzi avem un live interesant. Clar că de fiecare dată. Eu am aici astăzi două măști. Pentru păr și pentru tenul nostru, ca femeile să aibă un ten frumos, clar că eu dau întrebări, răspunsuri la întrebările voastre. Așa, salut Portugalia! Hola, Cori, Cori! Como está? Está tudo bem? Așa, Sua, Arizona, așa, România, Focșan, Vâlcea, bună ziua! Buongiorno, Zidana! Buongiorno, Italia! Așa, dragii mei prieteni, deja suntem 300 și hai să mergem mai departe. Astăzi este ziua noastră de live. Eu mă stăru să ies foarte repede, să nu vă țin multe. Clar că vă dau întrebările la răspunsurile voastre care nu le-am dat. Voi mă scriți și eu nu îl dovedesc să le dau. Că Focșani, te salut și eu. Zălău, vă salut, Zălăul. Sănătate. Și clar că eu voi face o mască pentru tien și o mască pentru podoaba capilară, ca de fiecare dată, ca de fiecare săptămână, eu fac 2-3 măști pentru căderea părului, pentru a avea un tien frumos, pentru diferite boli care le are persoana, chiar și psoriazmul, vitelegu, saboreică sau chiar cancer de ficat sau cancer de uter. Hai să răspundem azi la întrebările, vă pupășesc mereu, uitați-vă călăraș! Așa, salut din Călăraș. Călăraș este și Republica Moldova, dar Călăraș este și în România. Vă salut pe toate, dragii mei. Deja suntem 400 și hai să mergem înainte. Astăzi este bine. Așa, săptămâna asta eu nu am intrat în live cu voi, că nu am putut, am fost foarte ocupat. Foarte, veți vedea mâine, deși am fost ocupată mâine, ca prin timpul ăsta vom intra iarăși live. Cred că toată noaptea vedem cum dovedim. Cineva vă rog, distribuiți din Iordania, salut Iordania, vă rog, distribuiți ca video-ul meu pe grup Învață Găti cu noi, este un grup la fel al meu, foarte lucruri interesante, ce frumoase sunteți, mulțumesc Emanuela, îl distribui și eu pe profilul meu, că acolo am 5.000 de, două profile, adică 5.000 și 5.000 de prieteni, că nu am drept să am mai mult. Dar astăzi răspundem la întrebările voastre, voi îmi dați întrebări, eu răspund, vă salut din Iași, Suceava, vă salut din Italia, dragile mele prieteni, suntem foarte mulți și astăzi vom avea un live frumos, mâine vom avea o surpriză foarte frumoasă, într-adevăr, foarte, foarte frumoasă, ne vedeți în live mâine, în mai multe secvenții, într-adevăr, vom avea un live mâine frumos, interesant, dar poate dovedim să facem live aproape toată noaptea, așa, luni vom avea o surpriză frumoasă. Așa, eu deja am distribuit în grupul Învață Găti,
distribui profilul meu ca să intre multe persoane și începem live-ul nou. Salut din Moldova, Orhei. Salut Moldova, salut Orhei. Așa, eu am fost la Orhei foarte des. Așa, deja eu să mă închid telefonul și hai să începem cu live. Vă salut, dragii mei, suntem 600 deja în câteva secunde. Așa, astăzi facem o mască pentru față cu ulei de argan. Eu foarte mult povestesc despre uleiul de argan. La mine este 100% sau 100% pur foarte bun pentru ce este uleiul de argan. Uleiul de argan mai întâi, unde îl găsim? Mai se mă întreb Zidana, Petruța, salut, draga mea! Mai întâi Zidana, unde găsesc uleiul de argan și cum îl aleg ca să cumpăr un ulei de argan bun? Așa, cel mai bine îl cumperi din farmacie, fiindcă în farmacie toate uleiurile care se vând au licențe și deci sunt foarte bune. Dacă noi ne aflăm, deci, hai să vorbim așa, în Anglia, sunt foarte mulți indieni care au uleiuri de argane, dar nu sunt curate, nu sunt pure. Fiți foarte atenți că dacă luați un ulei de argan, cumpărați un ulei bun, fiindcă numai uleiul bun de argan te ajută la întinerirea pielii, te ajută la stoparea îmbătrânirii. Deci, dacă noi avem ridul de jos încărcat, da, sau partea de jos a ochiului încărcat cu riduri, partea de sus, știți că foarte bine te ajută uleiul de argan, dar trebuie să fie, alegeți un ulei bun. Aici mă întreb, Zidana, cam cât costă? Undeva, dacă cinstit, el costă de la 20 și euro în sus. Eu vorbesc de euro, da? Ca să înțelegem în moneta Europa. Da, el este puțin mai scump, dar el, într-adevăr, ajută foarte bine la față. Ca să ai un ten frumos, indiferent poți ai tu și 40 de ani, și 50, 60, 70, 80 de ani, uleiul de argan este foarte bun. El crește numai, se face dintr-un fruct, el crește numai într-o singură țară. Se găsește greu, dar se găsește, este nemaipomenit de bun. Cum faci uleiul de argan? Așa, el are, dacă este cumpărat din farmacie, el are aici o pipetă, ia vedeți, da. Noi luăm câteva, 2-3 picături, nu mai multe, 2-3 picături și facem masaj la ochi, mai ales unde noi avem ridurile, așa. Ia uitați-vă, da? Așa, de la nas înspre ochi, de la nas înspre ochi și la fel cu acest ochi, la fel, stângul și dreptul, de la nas la ochi. Dacă îți mă întrebi, Zidana, de câte ori faci cu ulei de argan? Poți face de 4-5 ori pe săptămână, că este foarte sănătos. Dacă tu ai mânuțele bolnave sau mânuțele crapate sau pielea foarte crapată, chiar și pe tine, să știi că uleiul de argan este foarte bun. El, într-adevăr, tămăduiește pielea. Dacă tu ai pielea uscată, la fel este, sau ai răni, la fel este foarte bun. El se găsește în farmacii. Ce moldoveancă frumoasă aveți, da, sunt moldoveancă, așa. Pe primul loc, dacă vorbim de toate tipurile de uleiuri pentru ten, hai să vorbim mai întâi pentru ten, da? Noi când facem masca la ten, facem fruntea, obrajii, da, gâtul și decolteul, numai decât decolteul, că îți trebuie 2-3 picături, îți ajunge. Da, el este puțin scump, dar cu siguranță, hai să zicem 100 de miligrame, la mine sunt 50 miligrame, da? 100 de miligrame de ulei trebuie să ajung pentru un an foarte bine. Uleiul este foarte bun pentru ulei de argan, este foarte bun pentru riduri, dacă vorbim de riduri, în primul rând. Dar dacă tu îți cade părul, și noi știm că sunt foarte multe terapii cu ampule, cu mezoterapii, cu chiar cu aplicarea părului străin sau diferite, da? Sunt pentru păr, de a face injecție, ampuli, mă rog, sunt măști. La fel, uleiul de argan, ca tu să-ți faci măcar de 2 ori pe săptămână cu ulei de argan. Uleiul de argan trebuie să-l aibă orice domnișoare care se iubește, orice domnișoare care se iubește tenul, are grijă de față, are grijă de păr, are grijă de tot corpul, da? Știți, uleiul de argan este foarte bun. Așa. Dacă vorbim de alt ulei care te ajută foarte bine, este uleiul de ricin. Dar uleiul de ricin, el ajută mai mult, adică 100% ajută la păr, dar la față mai puțin, dacă sincer. Da?
Deci uleiul de ricin este mai mult pentru păr. Cum faci cu uleiul de ricin? Și este foarte ieftin. Nu costă mai mult de 50 de grame, să vorbim așa, nu costă mai mult de 1 euro. În orice magazin el se vinde, chiar și în farmacie. Și în Republica Moldova se vinde peste tot. Eu le cumpăr întotdeauna din farmacie. Uleiul de ricin este pentru păr. Primul ulei care îți ajută, îți stopează, adică dacă tu ai cădere de păr, stopează căderea de păr, dacă tu ai matreață, dacă tu ai bubi în cap, dacă tu ai saborică sau îți este părul crăpat sau părul foarte sensibil, uleiul de ricin pentru păr este perfect. Mai este și uleiul de măslin, la fel, bun pentru păr. Dacă îi să întreb, Zidana, eu nu am niciun ulei, numai unicul ulei care l-am ulei de măslin. Cu siguranță faci mască pe păr, noi vorbim acum de păr, de podoaba capilară, cu ulei de măslin. De 2-3 ori, singurică îți faci în casă, îți faci un masaj, așa, stai 20-30, poți să ai chiar și o oră, apoi îți speli părul de 2 ori cu șampon. Bună ziua! Uleiul de cocos ajută la față. Dacă vorbim mai cinstit, uleiul de cocos este mai mult pentru păr. Dacă să vorbim cinstit, fiindcă el ajută la creșterea părului. Deci el este un ulei gras, el este un ulei oleovic, așa se numește, da? Și el ajută la căderea părului. Dacă tu ai părul, deci este părul blocat și nu crește, să știi că uleiul de cocos este primul loc. Da, se face și multe măști cu ulei de cocos, foarte multe măști. Se face mască mai ales la arcadă, dacă tu ai această arcadă umflată. Multe persoane această arcadă, așa, pielea aceasta, o are umflată, lăsată în jos. Da, se face, multe persoane face. Multe persoane face la gât cu ulei de cocos. Multe persoane face la decolteu. La fel ca tu să ai un decolteu sănătos, fiindcă noi când vorbim de masca de pe față sau de pe tenți, știți că noi avem în vedere fruntea, e foarte important ca noi să nu avem riduri pe frunte, este foarte important ca noi să nu, așa, e foarte important ca noi să nu avem vergeturi pe frunte, crăpături pe frunte, deci să avem o frunte frumoasă, fără riduri, da? La fel este foarte bun și uleiul de cocos pentru frunte, da? Dar uleiul de cocos este mai mult și pentru gât și decolteu. Dacă îți mă întreb, Zidana, din care ulei tu alegi, ulei de cocos sau ulei de argan? Clar că eu optez la uleiul de argan, fiindcă uleiul de argan este mai sănătos. Uleiul de argan este mai bun pentru piele, el într-adevăr stopează bătrânirea. Dar dacă noi vorbim să alegem dintre acestea două uleiuri pentru căderea părului, pentru podoaba capilar, clar că este uleiul de cocos. Da, și uleiul de ricin are foarte multă grăsime și ajută la căderea părului. Aș vrea să pot cumpăra. În farmacie, Paula, îl poți cumpăra. Bună ziua! Dacă facem cu ulei de măsline, părul rămâne gras? Nu. Să știi că niciodată, chiar uleiul de măsline, dacă tu într-adevăr îți cade foarte mult părul, este pe primul loc care te ajută să-ți însănătoșească părul, să vorbim așa. Nu rămâne gras, că tu îl speli de 2-3 ori. Dacă tu ai ajuns un timp și tu ai picioarele crăpate, dacă tu ai fung la unghii, dacă tu ai ciupiarcă, să știi că este foarte bun uleiul de cocos. Măcar de 5-6 ori încearcă să-ți faci un masaj la mânuți, la degete, la genunchi, dacă tu ai dureri de genunchi. Dar uleiul de cocos este bun și pentru masaj, mai ales pentru copii, pentru cine are colici, copii care au colici. Uleiul de măsline este foarte bun. El înainte, dacă cinstit din el, se făcea numai medicamente. Da, se făcea ulei de cimbru cu ulei de măsline, ulei de leuștean, ulei de morcov, dar acum noi îl consumăm, uleiul de măsline. Și îți mă întreb, Zidana, toate uleiurile de măsline trebuie să le iască la rece? Nu toate ulei. Eu am lucrat la o fabrică de ulei de măsline, eu știu cum se face ulei, el se presează și la rece, la cald, eu știu cum să alegi
uleiul de măsline. Nu este atât de scump uleiul de măsline după cum este cutia. Da? Cutia, hârtie, dacă el e vândut în inox, dacă el e vândut în sticlă, dacă el e vândut în plastic, în mai multe tipuri se vând și mai multe este, deci vasul, ei vând vasul și este mai scump ca uleiul de măsline. Este ulei de măsline care îl lași la frigider sau în congelator și îl se face ca o untură, dar este un ulei care nu se face la fel, numai că sunt diferite soiuri de măsline, dar uleiul de măsline este foarte bun pentru păr, foarte bun. Dacă cinstit, dacă ai pielea uscată, da? Dacă sunt multe persoane care are pielea uscată, care cade unghiile la picioare, care sunt bolnavi, care știți că uleiul de măsline este foarte bun. Așa. Încă pentru pete maroni pe față, se numesc petele de cercane, așa se numesc. Petele de, cine are pete maro pe față, poate fi de la soare, că tu ai stat mult la soare sau poate să apaie aceste pete de la o infecție în organism sau poate să apaie de lipsa în apă un organism sau că ai stat mult la frig, se numește cercane. Așa, este foarte bine să îți faci ceai de cistotel și să-ți speli fața, să-ți speli tenul. Da, foarte bine. Sau se numește rostopască. Este o plantă, este mama sănătății, este mama plantei foarte puternic și îți speli fața de 2-3 ori pe săptămână cu ceai de cistotel. Ceaiul de cistotel ajută la diferite infecții de pe piele. Ceaiul de cistotel ajută și la psoriazmă. Ceaiul de cistotel ajută și la vitelegu și la saboreică și la persoanele care au solz. Așa, este boală care se numește solz pe față sau chiar în cap sau pe spate sau pe genunchi. Într-adevăr, mai multe locuri, da? Dacă vorbim așa mai țărănești, este ciupiarcă de corp. Da? Poate fi și saboreică, poate fi și eczemă și mai multe tipuri. Da? Deci, cu ceai de cistotel, orice, dacă noi vrem să spălăm fața, poți speli cu ceai de cistotel sau rostopască. Foarte bun este ceaiul de frunze de dafină, foarte bun este ceaiul de cimbru, ceaiul de leuștean, de pătrunjel, fiindcă ceaiul de urzică, ceaiul de aloie, fiindcă aceste plante, dacă să luăm cinstit, sunt foarte multe cremuri scumpe, care crem pentru față uscat, crem pentru față grasă, da? Făcută din pătrunjel, făcută din leuștean, din cimbru, de aloie. Noi unde nu ne întoarce, știm precis că se vinde foarte multe creme de aloie, chiar și gel de aloie, da? Care se consumă, chiar și se bea și se spală pentru fungul la limbă și pentru corp și tu dacă ai pete pe corp, da? Deci sunt câteva plante care tu, dacă ai pete pe față, ca cercani sau petele maronii, se mai numesc, sau petele cafenii, dar ele, dacă trebuie, se numesc cercani, da? Poți le speli cu ceai, cu infuzii. La mine pe canalul meu de YouTube sunt foarte multe infuzii pentru ceai, cum să speli fața cu ceai sau cu tincturi, da? Vă rog, mai distribuiți live-ul meu, apoi trecem pe canalul meu de YouTube. Dar pentru păr gras, cu ce să-l spălăm? Cu ceai. Dacă tu ai numai părul gras, să-l speli, să încerci măcar de 2 ori pe săptămână cu ceai de urzică. Te ajută foarte mult, fiindcă urzica este o plantă puternică, urzica are foarte mult fier și lipsa de fier în organism sau pielea este foarte grasă sau tu nu bei apă, poate să mai existe și așa, da? Și tu transpiri prin cap, prin păr, tot se oprește în părul nostru, da? Deci poți să speli cu ceai de urzică. Dar dacă tu faci un ceai de urzică, cu siguranță poți adaugi 2-3 frunzulițe de frunză de dafină. La fel este bun pentru păr, foarte bun. Îți spili, îți clătești, dar este foarte bun, acum este vară și persoanele care trăiesc la țară. Frunzi de nuc, frunzi de pelin, mai este și frunzi din sunătoare, la fel, pentru căderea părului, dacă tu ai părul gras. Dacă vorbim pentru toate tipurile de păr, la fel este bun. Dar dacă, să mai trezi, Dana, care este prima pentru părul gras, frunzele din nuc, să știți, fiindcă ele au iod întrânsele, betadin se mai numește, și este foarte bun.
Zidana, te rog să spui dacă crema cu cistotiel, brusturi, mușețel este bună și pentru cancerul de piele. Da, este foarte bună, fiindcă este absolut totul natural și este făcută din plante. Dar dacă tu ai cancer de piele, poți face și numai cremă din usturoi. La fel, fiindcă el are un antibiotic și este foarte bun. Eu am să-l fac într-o zi, dacă este vrei, eu îi să mă scrie în privat și am să spun cum fac crema de usturoi. Persoanele care au cancer de piele, este foarte bun să facă băiță cu sânzenie, cu fân. Sânzeana tot la fel este o plantă, o floare, hai să zicem, acum ea este înflorită. Este foarte bună pentru cancerul de piele, fiindcă dacă să luăm la drept statistica, undeva vreo 60% suferă de cancer de piele. Foarte multă lume, sunt chiar și copii care suferă de cancer de piele. Poți să te băiești în fân, poți să te băiești în frunți din nuc sau chiar în corj din nuc, da, fiindcă ele au iod, tu poți le combini cu alte plante, cu alte plante de câmp medicinale, chiar și cu corj de ceapă, chiar și cu corj de usturoi, fiindcă sunt două legume foarte puternici care au antibiotic natural și tu îți faci, dar poți să-ți faci un ulei de cimbru, pentru cancerul de piele, este nemaipomenit de bun, un ulei de avocat, un ulei de in, la fel să te ungi, începând de la picioare, gât, cap, burtă, mânuță, absolut totul, da, dacă vorbim de cancer de piele. Eu am pe canalul meu de YouTube în bucătărie la Zidana Ozacuna foarte multe uleiuri care poți să te dai pe față, care, de exemplu, ajută bolile de piele. Când vorbim de boli de piele, aici este și intră și cancerul de piele. Salut, de ce zici de măștile cu argilă? Așa, este argilă albă, este argilă verde, este argilă roșie, da? Așa, acum este un trend că se vândă argila pentru măști, dar într-adevăr este foarte scump și multă lume nu se poate permite ca să cumpără argila ca să o dai pe față. Da, argila este bună, dar argila se găsește pe deal. Dacă îți mă întrebi, Zidana, tu îți cumperi argilă ca să dai 50-60 de euro? Nu, eu nu cumpăr chestiile astea, fiindcă eu mă tem de alergii și nu-mi iasă nici alergii. Dar pot să încerc cu niște argilă care se mai numește lut, care o găsesc pe deal, că este foarte mult lut de deal, așa și se numește, da, în popor sau în, mă rog, ca de la țară, da? Dar este argilă care se vinde și în magazin foarte ieftină. Dar eu am văzut că, într-adevăr, pe internet este argilă verde, este argilă albă care a dus din străinătate și în Republica Moldova este argilă pe deal și în România este, se numește lut și este și roșu, galben și poți să-ți faci, să încerci să-ți faci chiar o mască de față, așa, cu apă o strecori foarte bine ca să nu aibă pietre sau nu aibă rădășini de plante sau alte chestii și ți-o amestici cu puțină apă și îți faci o mască până puțin stai 30 minute până când se usucă. Dar dacă îți mândrezi, Dana, tu dai bani pe cremuri 50-100 de euro, nu, eu nu dau așa chestii, eu cu ulei de frunze de dafin, cu ulei de cimbru sau chiar dacă îmi ies o alergie, cel mai bun și cel mai sănătos este un ceai de mușețel și te ungi pe față, cu ceai de frunze de dafin, cu ceai de lavandă, sunt atâtea plante de deal care ele se găsesc în ton lux, care ele se găsesc pe deal și pe marginea pădurii și pe văi și pe colini, chiar și în grădina noastră. De exemplu, eu am și gălbiniele, am și patlajin, am și pelin, și știr, și șimbru, și pătrunjel, și marar, care ele sunt un lux, au foarte mult fier, au foarte mult colagen, au vitamina A, fac parte din vitamina A, K, C și ajută la ten, dacă vorbim de ten, dacă vorbim de față. Așa, dar și cu argilă este bună, dar eu am să fac cu argilă, dar când a să găsesc de deal cumpărată, deci eu n-am să fac, da? Ori poți o cumpăr cumpărată dintr-un magazin biologic, unde este ieftin, că nu știu, sunt multe persoane care nu se permit să dăie câte 100 și ceva de euro pe argilă, da? Dragii mei prieteni, suntem un live într-adevăr frumos, mâine avem o sărbătoare foarte frumoasă, mâine ne găsiți aici în bucătărie la Zidana Ozacuna, un live foarte interesant, cu siguranță, da?
și apoi va trece pe canalul meu de YouTube în bucătărie la Zidana Ozacna. Toate live-urile care eu le fac rămân aici pe pagina, apoi le trec toate pe canalul meu de YouTube. Doina Toma, pentru dureri de picioare, Doinița, pe canalul meu de YouTube în bucătărie la Zidana Ozacna, undeva găsești peste 60 de rețete pentru dureri de picioare. Începând dacă tu umbli mult în picioare sau dacă tu umbli mult în înalt, dacă te dor tălpile, dacă te dor unghiile, dacă te dor călcâile, dacă te dor șoldurile, este deci infuzie cu brusturi, este infuzie cu cistotel, infuzie cu șimbru, infuzie cu leuștean. Dar astăzi am făcut o rețetă foarte bună să te uiți că să o găsești foarte bun cu frunze de nuc. La fel, nucul, frunzele, chiar și cojul, chiar și florile, eu fac. Am făcut flori în țuică când a fost, am florit nucul, am pus flori și țuică deasupra și am fac masaj pentru picioare, pentru dureri de picioare. Am făcut și cu liliac, am făcut și cu crin, dar acum am făcut cu nuc. Astăzi este pe canalul meu de YouTube, deja eu am postat-o. Este o rețetă bună pentru dureri de picioare. Măcar de două ori te rog să o faci, să vezi cum îți liniștești și îți meliorează durerile de picioare. Tare frumoasă ești și coroniță pe cap. Liliana, mâine voi fi mai frumoasă, mă vizionez aici, pe pagina mea de YouTube. Va fi o surpriză. Așa. Bună ziua, Zidana, pentru unghii crăpate. Așa. Liliana, Orgălina, n-am mai văzut cine este, așa. Pentru unghii crăpate, dacă noi vorbim de ciperc sau pentru boli de unghi, este foarte bun bicarbonatul de sodiu, este foarte bun iodul, este foarte bun frunzele de nuc, este foarte bun lămâia, oțetul și sare. Dar, la fel, pe canalul meu de YouTube sunt undeva multe măști pentru unghi crăpate sau se numește micoză, se mai numește ciupercă, în limba rusă se numește griboc. Eu am foarte multe, într-adevăr sunt multe, acolo găsești diferite tratamente pentru unghi crăpate. Foarte multe. Intri pe canalul meu de YouTube și îți găsești. Bună ziua pentru varici. Este foarte bun ulei de cimbru. Iei cimbru, acum el este verde, înflorit, îți pui într-un borcanel, cimbru, numai frunze și flori, dacă tu ai posibilitate, îți torni ulei de măsline, lași la rece 40 de zile și pentru varici, îți faci masaj încet cu degetele tale, cu mânuțele tale. Dar pentru varici eu mai am o rețetă cu flori de gălbiniele, foarte bună. Pentru varici mai am o infuzie cu flori de brad sau muguri de brad sau frunze de brad sau ghinz de brad, da? Deci bradul, într-adevăr, este un copac foarte puternic și îți ajută dacă tu fierbi câțiva ghinz de brad și stai cu picioarele într-un vas, într-un taz, mai zicem așa, într-o căldare unde ai tu un apă călduță, te ajută la varici foarte bine, îți ajută ca varicile să înceapă a lucra mai bine, fiindcă acolo este sânge închegat. Vene se mai numește. Pentru amorțeală de genunchi ce pot face? Pentru amorțeală de genunchi eu am foarte multe creme de brusturi, în primul rând. Alifii, am cremă de cistotel pentru amorțeală de picioare, dar ar fi bine să bei scorțișoară. Deci scorțișoară, ceaiul de scorțișoară ajută la articulații, ceaiul de cimbru la fel ajută la articulații, ceaiul de frunze de la fel ajută la circulație, da. Dar este foarte bine și pentru amorțeală de picioare ulei de eucalipt. Eu l-am făcut singur, vezi pe canalul meu de YouTube aici, în partea asta. Pe canalul meu de YouTube eu l-am, am postat, am filmat cum am făcut ulei de eucalipt. Eucalipt crește în toată Europa, sincer, numai că multe persoane nu știu care este. Uleiul de eucalipt este foarte bun pentru amorțeală de picioare, dar mai este bun și pentru dureri de genunchi, uleiul de eucalipt. Eu am făcut o cremă foarte bună pentru dureri de picioare, genunchi, amorțeală din ulei de eucalipt, ulei de cocos, acolo sunt diferite plante foarte bune, alifii faci sau creme sau infuzii.
Te pun din Danimarca. Bună ziua, am nevoie de rețeta cu frunză de nuc. Astăzi am postat-o pe canalul meu de YouTube. Este prima sau a doua? Te uiți. Am nevoie de frunză de rețeta de frunză de nuc pentru dureri de picioare. Astăzi am postat-o, te uiți pe canalul meu de YouTube. Așa. Pentru depresie și tensiune. Așa. Dacă este tensiunea mare, întotdeauna încerc și mănânc un cățel, doi de usturoi pe zi. Dar nu că ai mâncat azi și gata, mai mult ai mâncat, da? Usturoiul crud de tensiune jos. Dacă noi avem 220, 100, 180, da? Să știți că usturoiul crud ajută foarte bine la tensiune. Dar depresia o scoți, știi cum, prin cântec, depresia o scoți prin gimnastică, depresia o scoți prin bunătate. Depresia o scos prin zâmbet la fel, fiindcă depresia, dacă cinstită, este o boală care o facem noi. Noi singurei, noi singurei o băgăm de la spaimă, de la griji, de la nevoi, de la datorii sau de la ceartă. Depresia o băgăm în corpul nostru noi. Încearcă și cântă. Dacă ți-e greu pe suflet, eu am mai spus foarte mult terapia aceasta, foarte mult, foarte des am vorbit în live-uri. Dacă ți-e greu pe suflet și tu ai depresie și nu poți dormi noaptea, ai gânduri, atunci faci o chestie foarte bună. În pădure te duci, răcănești de 2-3 ori tare ca să-ți iasă tot nodul de la gât. Câteodată noi ne nădușim. Poți trebuie dacă vrei. Noi câteodată ne nădușim, da? Și așa de și un nod și ne e greu, ne doare sufletul. Ne doare inima, când ai o depresie, doare tot, chiar și corpul, chiar și capul, chiar și urechile, chiar și gâtul, țâui urechile, piui urechile, da? Aceasta este o depresie, o mică depresie. Ce îți face la depresie? Dacă te duci la medic, la medic de familie, la depresie ce faci? Îți dă medicamente antidepresante, așa, ca noi să dormim, ca noi să fim liniștiți, dar depresia... Încearcă și cântă, încearcă foarte mult și dansează, încearcă foarte mult și fugi, fă gimnastică. O scoți prin gimnastică, la fel foarte bun. Te salut din România, ok, bine, vă rog, numărul de telefon. Eu vă spun numărul de telefon, găsești-ți un toc și o foaie, mă sun pe WhatsApp, eu îți răspund, dar acolo sunt foarte multe masaje, cu siguranță n-am să-ți răspund deodată. Așa, 00351. 92516027. Mai repet încă o dată. 00351 925 16. M-am încurcat? Încă o dată. 00351 925 16277. Mai iertați. Așa. Da, întotdeauna în toate comentariile este numărul meu de telefon, WhatsApp-ul, sunt gratis, telefonez de gratis. Dacă eu sunt disponibil, eu cu mare drag îți răspund la întrebările tale. Eu acolo am foarte multe mesaje, cred că sunt milioane. Clar că răspund cât puțin, că sunt mulți și nu deodată să vă le răspund. Da? Așa. Cristi, te blochez, dragul meu. Pentru diabet zaharat. Așa. Diabetul zaharat este foarte bun să mănânci dovleac. Dovleac copt, bostan. Dar pentru diabet zaharat este ceai de cimbru și ceai de frunze de dafin. El scade diabetul zaharat. Pentru diabetul zaharat, dacă să vorbim la sincer, este a doilea cancer. Da, el... Dacă nu-l lecuiești, dacă nu-l tămăduiești, el trece în sânge și rămâne cronic în organismul omului. Da? Care este canalul de YouTube în Ana Alexandra? În bucătărie la Zidana Ozacovna. Așa. Zahărul diabet mai este foarte bun, grifructul. Foarte bun, fiindcă el are vitamina C multă și îți dă jos grăsimea din sânge. Așa. Dar este bun și ceaiul de usturoi, și ceaiul de frunze de dafin, și ceaiul din cimbru. La fel este bun. Dar dovleacul, deci este o mâncare, mai sunt și cerealele bune. Dovleacul este o mâncare bună pentru
diabetul zaharat. Mai spune încă o dată, te rog, numărul de telefon 00351 925162 77. Așa, eu îl las la comentarii încă o dată, pentru cine nu a dovedit să scrie cu siguranță. Așa, cu siguranță sunt foarte multe mesaje la mine pe WhatsApp, foarte multe, eu vă arăt imediat ca să vedeți, foarte multe, dar nu dovedesc, așa, nu dovedesc să vă le răspund. Ia uitați, se vede bine, dar foarte multe, acolo sunt mii de mesaje care eu nu dovedesc, dar totuși mă stăruie câte unul, câte două să răspund întotdeauna ca persoană să fie satisfăcută. Dragii mei prieteni, noi suntem 900. Deci astăzi am dat la câteva întrebări, eu cam sunt puțin ocupat, că mâine am o chestie foarte interesantă, ne întâlnim aici în live, voi face un live frumos cu voi, vom avea o sărbătoare, vor fi multe persoane invitate. Hai să facem o mască foarte bună. Din ce fac eu astăzi mască? Și vă explic de ce fac eu această mască astăzi cu voi. Eu am să o fac din cuișoare. Așa, știți care este cuișoarele? Cuișoare este o floare uscată, este un condiment care noi îl folosim în bucătărie, dar dacă noi suntem umflați la față, cu siguranță el scoate umflătura. Eu am și ulei de cuișoare, eu am și ceai de cuișoare. Cuișoarele mai este că dacă tu ai miros în casă, sunt foarte puternici, deci este o plantă biblică, iar are un miros foarte puternic, da? Dacă tu ai furnici în casă, dacă tu ai insecte sau ai diferite albinuți, câteva cuișoare îți alungă furnicile și mușchile din casă. Eu am aici astăzi două cuișoare, nu mai multe, două. Așa, și deja sunt trei. Așa, și eu am să le fărâm aici, așa, în felul următor. Am să pun pe ea ulei de argan. Așa, în felul următor am să fac un praf. Deja mirosă bine, multe lume le pune la pește marinat, dar cuișoarele, deci ele desumflu fața. Dacă noi am acumulat pe față multă apă sau dacă este pleoapa înflată, ori dacă am mâncat o mâncare mai sărată, ori dacă este într-adevăr arcada înflată, să știi că îți speli cu un ceai de cuișoare sau chiar cu ulei de cuișoare sau chiar cu pulbere de cuișoare îți faci, îți adaugi 2-3 picături de ulei de măsline, de argan, ulei de cimbru, ulei de morcov, chiar și două cubulețe de gheață și te ungi pe față. Este foarte bun. Așa. Ce să adaug eu în trânsul astăzi? Așa, eu uitați, eu l-am format. Ce să adaug eu în trânsul astăzi? Ulei de argan. Astăzi este ziua mea de ulei de argan. Dar știți, și timp eu puțin poate să fiu umflată la față, dar mâine am o sărbătoare și vreau să arăt bine. Deci numai decât adaug două picături de ulei de argan. Două picături, nu mai mult, așa. Amestec foarte bine cu pensul și îmi ung fața foarte bine. Deci are un miros foarte puternic. E cuișoarele, așa, ele arată așa, ca să vă arăt mai aproape. Ele sunt un condiment ieftin. Se găsește în toate magazinele, dar el este și pentru fungul la picioare. El ajută și la articulații, multă lume chiar și mănâncă o frunzucă, ori, hai să zicem așa, o floare din cuișoare care mirosul din gură. Deci el astupă, el lecuiește mirosul din gură sau durerile de dinți, știți. Așa, în felul următor, pentru mine două picături este perfect și eu mănânc pe față. Încep de la frunte, obrajii, nasul, barba, gâtul și decolteu. Două picături este perfect, fiindcă eu înainte am mai făcut masca aceasta e pentru ten uscat. Da, această mască, toate măștile care conțin uleiuri este pentru ten uscat, dar această mască este și pentru toate tipurile de ten, fiindcă acum am vorbit, dacă noi avem tenul umflat, da? Dacă puțin este umflat, știți că cuișoarele și uleiul de argan este perfect pentru a scoate, deci, umflătura, apa din tenul nostru, da? Începând așa, așa și în partea asta, el este gras, uleiul de argan este foarte sănătos pentru piele, așa, numai decât arcada,
în felul următor. Am stau o oră, dacă cinstit, apoi îmi spăl fața cu apă călduță, așa, dau peste tot, absolut peste tot. Așa, deci îți faci o față lucioasă, o față catifelată, o față frumoasă, o față plăcută și tânără. Da, el miroase puțin a cuișoare, dar după o oră, dacă tu îți speli fața bine cu un săpun sau cu un smachiant sau chiar puțin cu ulei de măsline, ulei de măsline nu se poate pune peste cuișoare, se poate pune foarte corect, fiindcă eu am ulei de cuișoare făcut cu ulei de măsline, dacă nu ai ulei de organ, dar eu am pus ulei de organ, fiindcă ulei de organ este mai bun pentru ten. Așa. 92 de 60. Mulțumesc, Luba! Mulțumesc, draga mea! Cineva a scris numărul meu de telefon. Uitați-vă ce doamne vină interesante și cât sunt de umanoase și de prietenoase. În job și eu pe canalul meu de YouTube am foarte mulți prieteni care mă ajută. Chiar dacă eu am răspuns la o întrebare și cineva din urmă a intervenit cu tot aceeași întrebare, doamna deja a răspuns. 92 51 60 277. Foarte corect, da. Îți mulțumesc, Luba. Deci eu stau cu 30 minute, 30-40 o oră. Dar în cazul meu astăzi, că eu mâine am o sărbătoare, am stau o oră și apoi îmi spăl, deci, față. Dar mai am o chestie bună. Așa, pentru păr. Zidana face ceva pentru păr. Da, Zidana, într-adevăr, face foarte multe măști pentru păr. Zidana are părul lung, permanent lung, ia uitați, da? Eu am un păr, într-adevăr, bogat, lung. Da, dragile mele prieteni, eu pun foarte mult ulei și am grijă de podoaba mea capelară. Eu iubesc podoaba mea capelară. Dacă cinstit, nimeni nu-mi taie părul mie. Deci eu singur, dacă cade, eu îl strâng, ori îl arunc, ori îl îngrop sub un copac, o sub un butuc, o sub o floare. Deci părul meu întotdeauna, eu îl strâng așa, îl ciupesc întotdeauna. Părul persoanei, mai ales părul la doamne care se iubesc, deci poartă o energie și un secret foarte important, că el nimănui nu spune niciodată nimic. Da? Noi trebuie să avem, ca să avem un păr frumos, o gâță, o podoabă capelară, noi trebuie să avem grijă de ea numai decât. Nu e suficient că noi punem șamponuri scumpe sau punem măști sau ampuri sau chiar diferite injecții. Nu e suficient. Că noi știm că șamponul spală cap, este un business în fabrici care fac bănuți și este un business. Ampule la fel sunt foarte scumpe, chiar ajung la 300-500 de euro și la fel sunt scumpe, fiindcă sunt fost ieftine, da, mai credeam, dar ele sunt scumpe și trebuie bănuți. Dar cel mai bine, ai grijă tu de podoaba ta capelară, ai grijă ca să ai un păr frumos, ai grijă ca să fie lucios, ca să fie gros, ca să nu cadă, ca să ai o gâță frumoasă, indiferent fie el scurt, lung, tu trebuie să ai grijă de părul tău. Îl speli în primul rând, dacă ai posibilitate, așa. Acum, pentru doamnele care sunt în Republica Moldova, dacă tu te afli în Republica Moldova, tu poți speli părul cu frunză de nuc, este foarte sănătos. Dacă tu te afli în Italia, tu poți speli părul cu rozmarin. La fel are aceleași vitamine, la fel are aceleași beneficii care face bine la podoaba ta capilară. Foarte bine face, da? Într-adevăr, foarte bine. Dacă vorbim de Europa, sunt frunzele de dafin și dacă nu ai frunze de nuc, da? Dacă vorbim de Europa, mai sunt și nucile, cojurile de nuci, dacă le fierbi într-un vas cu apă și îți speli părul, la fel îți crește părul frumos, ai o podoabă capilară groasă, deci frumoasă. Dacă vorbim de părul blond, la fel, indiferent, la mine părul este mai închis, un cafeniu mai închis, da? Dar noi vorbim și de părul blond, și de părul verde și albastru, cum mă rog, sunt diferite persoane care iubesc colorile la păr, da? Mă rog, fiecare umblă cum îi place, da? Să știți că ceaiul de cimbru, infuzia de cimbru este foarte bun, cimbru se găsește peste tot loc. Pătrunjelul la fel se găsește peste tot loc. Nu cred că sunt persoane că zic, Zidana, la mine în țară nu crește pătrunjel. Pătrunjelul este pentru căderea părului. Ceai de pătrunjel, cum faci tu orice ceai,
faci așa un ceai 7-10 minute, lași să fiarbă frunzele de pătrunjel, apoi cu un tifon tu îți dai prin cap, măcar de 2 ori pe săptămână, cu siguranță vei avea un păr frumos. Eu astăzi am spun câteva picături de ulei de ricin. Eu îl am și singură, dar mai cumpăr din farmacie. Uleiul de ricin îl fac singuric și l-am pe canalul meu de YouTube în bucătărie la Zidane Alzacu. Acum l-am făcut. Am făcut în vreo 3 rețete și format și acei caștani întregi și flori și semințe. Deci absolut totul am dat, dar uleiul de ricin nu este bun numai pentru păr, dar este bun și pentru articulații și pentru dureri de picioare, este bun și pentru masaj, este bun și pentru masaj autohton, este bun și pentru unghiile crapate, este bun și pentru pielea crapată, da? Bună din Rusia, zdravstvuite Rusia, așa, salutări din Germania, vă salut cu un drag, noi suntem deja 1000 și eu vreau să vă arăt cum fac eu masca pentru părul meu, ca să ai un păr frumos, indiferent, poți să ai tu 70-80 ani, noi femeile iubim să avem o podoabă capilară frumoasă, dacă cinstit, eu cam nu plec la frezerie, pot să plec odată în an când am un eveniment, mă rog, când am o sărbătoare, da? Dar eu nu sunt persoana care să plec la frezerie, eu dacă am ceva, eu fac singurică părul meu. O coafură simplu, frumoasă, eu știu cum să o fac, mă rog, da? Astăzi am pentru păr ulei de ricin, foarte bun. El se vinde în farmacii, așa, câteva picături, numai de el este într-adevăr un ulei gras, foarte, nu miroase, miroase foarte bine, dar noi facem așa, în felul următor. Așa, la fel stăm o oră, 40 minute, apoi înspălăm cap foarte bine, ungem părul nostru cu ulei, ca tu să ai un păr sănătos, gros, lucios, să nu cade, tu trebuie să-l hrănești, da? Tu trebuie să-l hrănești cu vitamine, că e lipsa de vitamine în organism, ce cade părul? Că noi nu avem vitamine, noi nu avem apă suficient, nu avem infecții, nu avem fung, nu avem ciupercă, sau chiar avem o scârbă, o depresie, de la depresie la fel, cade părul și străcă dinții, sau alte boli cronice, da? Ca ficatul, ca infectat ficatul, sau pancreas, sau rinichi, sau o infecție, azi vorbim de o infecție, da? De aia și cade părul, fiindcă corpul nostru nu este bine, corpul nostru nu este sănătos. El e un clopoțel care așa sună și îți arată când corpul tău nu este bine și îți cade părul. În primul rând părul, îți străcă unghiile, dinții, îți apar diferite boli pe piele. Aceasta este o infecție în organism. Să știți că uleiul de ricin este foarte bun pentru păr. Stai o oră. Dacă cinstit, eu pot stau, dacă nu am mâine un eveniment, da? Pot stau și toată noaptea. Și uleiul de struguri este bun, semințe de struguri, și ulei de dovleacă este bun, și ulei de morcov este bun pentru căderea părului, și este și ulei de usturoi foarte bun, foarte bun. Este și ulei de avocat, ulei de mugu, ulei de cimpru, deci sunt mai multe uleiuri care te ajută la căderea părului. Doamne, cât de frumoasă ești, vă mulțumesc tare mult, vă salut din Italia, vă salut, dragile mele prieteni. Mă iertați, dar astăzi nu pot sta mult cu voi, salutări din Suceava, lui Ștefan cel Mare, așa, vă salut Suceava. Îmi cer iertare, dar nu pot sta mult cu voi, fiindcă trebuia să, eu n-am intrat săptămâna asta, că am fost foarte ocupat, foarte, nu așa, da? Dar am făcut o mască foarte bună pentru ten, am făcut o mască pentru păr, deci mai ne întâlnim în live. Mâine ne salutăm cu foarte multe persoane, mâine vom avea o surpriză într-adevăr interesant și frumoasă, dar este o surpriză, dacă nu va fi surpriză, vei ști și nu te vei uita. Așa, live-ul meu trece pe canalul meu de YouTube, acolo sunt foarte multe rețete pentru persoanele care nu am dovedit să citesc mesaj sau să nu răspund la întrebările voastre. Pentru dureri de picioare, pentru ficat, pentru ficatul infectat, pentru inimă, pentru dureri de cap, pentru amorțeală, pentru copii bolnavi, pentru cupluri. Sunt multe, multe, multe sfaturi care te ajută chiar și pentru depresie, dacă cinstit. În live-urile mele eu foarte des vorbesc de depresie, eu foarte des vorbesc de
sănătatea în cuplu, eu foarte des vorbesc de iertare, eu foarte des vorbesc de relația mamă-fică, femeie-bărbat, da? Deci întotdeauna am salut din Franța, întotdeauna am auzit o doamnă superbă, întotdeauna am auzit cu sfaturi bune. Eu vă salut cu mult drag, vă știu cu mâine dragă, da, Liliana, mâine să mă vezi, foarte frumoasă, cu multă lume, vințulei, rânul, Violeta, eu sunt aici, fiindcă tu cu siguranță ești nou la noi pe pagină sau pe canalul meu de YouTube. Eu sunt aici ca să-ți arăt cum le faci. Eu le fac absolut toate uleiuri, chiar și ulei de cimbru, și ulei de in, și ulei de dovleac, și ulei de morcov, și ulei de usturoi. Le faci singuri că-ți arăt ca tu să nu cheltui bani, ca tu să nu cumpri, că ele, într-adevăr, chiar și uleiul, chiar și esențele sunt foarte buni. Vă salut, dragii mei prieteni, pe mâine ne întâlnim. Live-ul rămâne aici, apoi și pe canalul meu de YouTube. Pentru cine nu a dorit să distribui să vadă toată lumea să vadă sfaturi sănătoase, sfaturi bune, care la orice persoană ajung. Eu, Zidana, vă iubesc. Miercurea și vinerea ne întâlnim la ora 6. Dacă nu ai dovedit să vezi live-ul, rămâne aici, apoi treci pe canalul meu de YouTube, în bucătărie la Zidana Ozac. Dacă nu ești abonat, pe canalul meu de YouTube, în bucătărie, cu mare drag, te aștept cu un comentariu, din ce țară unde ești, din ce oraș ne scrii, dacă ai o problemă, dacă ai o pasiune, dacă ai, mă rog, o situație și tu vrei ca noi să te ajutăm, noi cu mare drag vă ajutăm, vă dăm un sfat bun, un sfat sănătos, un sfat bun, bun de tot. Cu Doamne ajute, sănătate și o seară cât mai frumoasă. Eu v-am pupat, prietena voastră, Zidana. Petruța, te salut, știu că am văzut că ești aici. Noapte bună și la revedere!